După ani în care interesul pentru cel mai mare eveniment Home and Deco românesc părea să scadă, ediția din 2025 a marcat o revenire spectaculoasă. Bifesim a fost din nou locul unde producătorii români și nu numai și-au prezentat inovațiile, iar publicul caută soluții adaptate noilor stiluri de viață. Bifesim este locul unde designerii, producătorii și publicul larg se întâlnesc pentru a descoperi ultimele tendințe și noutăți în materie de mobilier și amenajări interioare. Dacă la târgurile internaționale marile direcții se impun prin estetica spectaculoasă, la București accentul cade pe reinterpretarea lor de către producătorii locali. Ei aduc soluții accesibile și adaptate pieței din România. La târgurile internaționale de design de anul acesta, precum Milano și Köln, am văzut tendințe clare, materiale naturale și tehnologii integrate în mobilier. La Bifesim 2025 regăsim aceste tendințe realizate de producătorii români. Un segment cu vizibilă expansiune este cel al wellness-ului. Aici avem un furnizor de confort, da? Spune, sau de relaxare. Bună, Claudiu, ce faci? Bună, așa e. Așa ne și place să ne spunem furnizor de relaxare. Adică aducem relaxarea în viața oamenilor, ciubere, piscină, terapie cu gheață pentru cei mai temerari, saune. Spune-mi cu ce ai venit nou anul ăsta, pentru că ești în fiecare an tu vii cu câte ceva nou. Da, anul ăsta am venit cu o saună cu infraroșu, pentru asta suntem la târg, o piscină sau cea mai mică dintre gama de piscine ce o avem acum, un ciubăr care s-ar potrivi pentru zona de cabane, pensiuni din zona de munte. În zona de mobilier, accentul cade pe autenticitate și unicitate. Materia primă cu istorie, precum lemnul ebonizat, devine punctul de plecare pentru piese de colecție mai aproape de artă decât de simpla funcționalitate. Avem o masă făcută dintr-un lemn care are numai puțin de 1700 de ani. Bună! Bună! Spunem ce avem aici, pentru că este spectacol, adică vorbim de un lemn fosilizat sau ebonizat? Ebonizarea e o practică, se poate face și artificial, dar e aici o ebonizare naturală, făcută în timp, în ani, din cauza taninului din lemn și mineralelor din apă, care reacționează și atunci lemnul primește o culoare neagră, care îi dă și o întărire. Pe lângă materialele naturale și culorile neutre, foarte mulți expozanți au venit cu materiale printate, cu chedere ornamentale în culori puternice și accente de culoare, în intenția de a se remarca față de ceilalți expozanți. Publicul Bifesim 2025 este atras și de zona DIY. Fenomenul a crescut constant, transformând pasionații în creatori și chiar antreprenori. La mine a plecat totul din pasiune, a fost pasiune care s-a transformat într-un business. După cum bine știți cu toții, sunt scule profesionale, scule versatile care se potrivesc în orice domeniu, că lucrezi în construcții, că lucrezi pe șantier sau acasă. În general sunt scule pentru profesioniști. Sustenabilitatea și grija pentru natură se regăsesc inclusiv în zona de unelte pentru grădină. Lângă noi este Diana Gâda, arhitect peisagist. Diana, ce facem aici? Că suntem într-un stand care este adresat cu precădere bărbaților. Păi dacă nu avem de ales, trebuie să facem noi întreținerile de toamnă, toaletările, tunderile de gazon și așa mai departe și le și recomandăm bărbaților, dacă putem și suntem în măsură să le facem câteva recomandări de drujbe, de mașini de tăiat iarba. Da. Eu în primul rând le folosesc pentru mine, le folosesc personal la mine în grădină, pentru că treaba trebuie făcută și atunci nu mai așteptăm după bărbați să o facem. Accentul cade pe eficiență și accesibilitate, astfel încât întreținerea spațiilor verzi să devină o activitate la îndemâna oricui. E ușor de ținut în mână, e ușor de transportat, e ușor de depozitat. Și asta ne interesează. Și cred că mai au un avantaj, bateriile cu care să avem acumulator, exact, pe care îi încărcăm. Dacă rămânem fără baterie, imediat punem la loc un alt acumulator și rezolvăm problema. Eu știam că bateriile de la asta se pot folosi la da, în general la sculele lor. Designul ludic, care invită la interacțiune, câștigă teren. Obiectele de mobilier capătă rolul de a provoca imaginația, nu doar de a mobila un spațiu. Aici e o mică frezare pe blat, din care am vrut să aducem în ideea că blaturile de masă nu pot să fie, trebuie să fie numai drepte, să poate și o chestie texturată care poate să fie și practică, din punctul meu de vedere. În ultima perioadă observăm din nou o creștere a interesului pentru mobilier premium, pentru standuri spectaculoase și observăm din ce în ce mai multă lume care dorește să viziteze acest târg.
Bifesim 2025 confirmă că și piața internă se aliniază marilor direcții internaționale. Astfel, designul românesc mizează pe sustenabilitate, inovație și unicitate. De la piese cu valoare de artă la soluții pentru confortul de zi cu zi, târgul a devenit oglinda transformării industriei.